Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Y6 2019 sau fratele mai mic al lui Y7 2019, ce se găsește pe piață la un preț ceva mai accesibil și sunt câteva mari diferențe între cele două telefoane. Însă, hai să deschidem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ai un canal de YouTube și ai peste 10.000 de abonați, ai vrea să ai o sponsorizare? În cazul acesta, poți da un mail pe web@cel.ro. Ei bine, aceasta este cutia lui Y6 2019. Este un telefon dual SIM cu 32 de GB spațiu de stocare intern, 2 GB RAM și culoarea se numește Amber Brown. Și vom vedea imediat de ce am ales această culoare special. Hai să lăsăm capacul la o parte. Aici avem niște stickere și Huawei Genuine Product. Telefonul este într-o folie de plastic, îl vom lăsa deoparte momentan. Avem un plic, iar în acest plic avem cheița pentru SIM. Ia să o dau eu jos să vedem ce fel de sertar avem. Să o las aici deoparte. Ok, ce mai avem aici? Multă hârțogăraie și hârtie inutilă. Înăuntru avem așa, 5V 1A. Așadar, acest telefon nu suportă Fast Charge sau Quick Charge. Și în final avem un cablu de date și alimentare micro USB. Da, din păcate nu avem USB tip C, însă trebuie să ținem cont că acest telefon este un telefon de buget. Așadar, hai să-l dăm jos de aici din folie. Ok. Cam așa arată telefonul pe față. Nimic deosebit sau nimic ieșit din comun, însă pe spate avem o culoare maro care seamănă cu pielea, însă este plastic. Și de ce am ales această culoare special? E bine, dacă mai țineți minte, Galaxy S4 avea acel spate negru care imita pielea, tot așa cu o cusătură de genul acestui telefon. Era foarte elegant și totodată se pare că Huawei s-a inspirat din acel trend și au reușit să scoată un telefon de buget destul de frumușel, aș spune eu. Îmi place marginea, chiar dacă este din plastic, sau mai bine spus, tot telefonul este făcut din plastic și, după cum puteți observa, nu avem niciun senzor de amprentă. Însă, telefonul se poate debloca cu ajutorul camerei. De ce? Pentru că poate recunoaște fețe, are în soft o opțiune pentru așa ceva. Și, sincer să fiu, mă bucură. Vom vedea și cum funcționează acea opțiune. Dar, până atunci, hai să vedem ce porturi și ce conectivitate avem. Așadar, mufa de alimentare în mijloc cu cele două grile, una pentru microfonul principal și una pentru difuzor. Pe partea de sus avem microfonul secundar și mufa audio jack de 3,5. Pe partea din stânga avem sertarul și se pare că trendul cu sertare hibride dispare încet. De ce? Pentru că în ultima vreme am observat din ce în ce mai multe telefoane care te lasă să pui și un microSD și nu te obligă să renunți la un SIM în cazul în care vrei să îți extinzi memoria internă. Pe partea dreaptă avem butonul de power și cele două butoane de volum și pe față grila difuzorului pentru apeluri, camera pentru selfie, iar pe spate avem doar brandul Huawei cu două stickere care se pot da jos, ceva inscripții de la producător, o singură cameră de 13 megapixeli f1.8 și blitzul pentru lumină. Cam acesta ar fi de spus despre telefon. Ia să vedem cum se simte în mână. Ok, destul de ușor de utilizat cu o singură mână în condițiile în care ai o mână ceva mai mare, dacă nu va trebui să folosești două mâini pentru a ajunge în partea de sus a telefonului. Dar, cu toate acestea, în momentul în care îl ții, e destul de confortabil, poți să ajungi foarte ușor la butonul de power și cele două butoane de volum și în cazul în care îl ții în poziția landscape, din nou se simte destul de bine. Cu toate acestea, nu cred că vei apuca să te joci foarte mult. De ce? Din cauza procesorului și vom vedea imediat de ce am spus acest lucru. Așadar, hai să-l pornim și să vedem cum stăm la capitolul software și hardware.
Ei bine, am pornit telefonul și am făcut setup-ul inițial, iar acum hai să vorbim puțin despre display. Avem un panou IPS de 6,9 inch cu o rezoluție de 720 x 1560 de pixeli, un aspect 19,5 x 9 cu o densitate de 282 de pixeli per inch și ocupă undeva la 79,2% din suprafața frontală a telefonului. De asemenea, acest telefon cântărește undeva la 150 de grame, iar partea din față este protejată cu sticlă, însă nu este specificat ce fel de sticlă sau dacă este Gorilla Glass. Pe partea de hardware avem un procesor MT6761, un quad-core la 2,0 GHz și o tehnologie de 12 nanometri. De asemenea, după cum am menționat mai devreme, este cuplat cu 2 GB RAM și 32 de GB spațiu de stocare intern, iar în cazul în care vrei să extinzi spațiul de stocare, poți până la 512 GB cu ajutorul slotului pentru cardul microSD. De asemenea, acest telefon nu vine și în alte variante cu mai mult RAM sau mai mult spațiu de stocare intern, așadar acest model este simplu, sau mai bine spus simplist și atât. Pe partea de software, în schimb, stăm ceva mai bine decât Y7. Chiar dacă acel telefon este ceva mai performant, acesta vine din fabrică cu Android 9 Pie. Versiunea de Emotion UI este 9.0.1, iar patch-ul de securitate este de pe 1 ianuarie 2019. Chiar dacă acest telefon are 2 GB RAM, ei bine, acest lucru se poate observa în momentul în care cureți toate aplicațiile din cache și vrei să le deschizi. Ai ceva lag, sau mai bine spus, telefonul lui îi ia ceva timp până deschide fiecare aplicație în parte, însă totuși trebuie să ținem cont că acest telefon este un telefon entry level, nu este făcut pentru performanță, nu este făcut să abuzezi de el. Chiar și așa, telefonul se mișcă bine în aplicațiile de bază, precum apeluri sau mesaje sau e-mail. Să spunem că vrei să dai e-mail-uri, muzică, dacă deschizi aplicația de muzică, alarme și așa mai departe. Hai să vedem cât de repede se încarcă o pagină. Să căutăm, ce să căutăm pe Google? Y6 2019. Bun. Telefonul se încarcă destul de repede, iar la capitolul browsing nu ar trebui să ai o problemă, însă trebuie să ții cont de un singur lucru. În momentul în care vei instala Facebook, e bine, acea aplicație va ocupa destul de multe resurse. De ce? Pentru că știm cu toții că Facebook-ul face fițe inclusiv pe telefoane high-end. Stă și mănâncă baterie și se încarcă acolo în background. Dar folosind Phone Manager, la capitolul baterie, poți optimiza sau poți gestiona manual anumite aplicații din ecranul acesta. Și dacă dau Manage Manually, poți să deselectezi Auto Launch, poți să deselectezi Secondary Launch și, bineînțeles, Run in Background. Așadar, la capitolul acesta îți poți gestiona singur aplicațiile ca să ai mai mult RAM liber. Hai să vedem și cum s-a descurcat în testele sintetice. O să deschid AnTuTu Benchmark, unde am scos 65.430 de puncte. Nu este un scor astronomic, însă este un scor decent pentru un telefon entry level. Hai să mergem și în Geekbench să vedem cum ne-am descurcat. Mergem în History. 841 de puncte în single core și 2473 de puncte în multicore. Așadar, nu este o rachetă de telefon, este un telefon făcut pentru cei care au nevoie de un smartphone, să verifice mail-uri, să dea un scroll pe rețele de socializare și să se uite pe YouTube sau să asculte muzică. Și pentru că tot vorbeam de muzică, ei bine, aici am rămas surprins. Față de alte telefoane din această gamă de preț, sau mai bine spus, din această clasă de telefoane, ei bine, acesta se aude destul de bine. Ce îmi place la acest telefon, la capitolul audio, că are puțin bas. Chiar dacă distorsionează o idee sunetul, ei bine, ai un telefon ieftin care are puțin bas și nu se aude ca o tigaie în momentul în care dai drumul la muzică.
Cu toate acestea, apreciez acest lucru că cineva și-a dat interesul să facă un telefon ieftin care măcar se aude bine, sau mă rog, se aude mai bine față de alte telefoane din clasa lui. Ei bine, chiar dacă acest telefon nu este făcut pentru jocuri, am descărcat PUBG și aparent rulează, dar rulează cu sacadări destul de dese. Setările au fost automat, evident, selectate pe low, dar în momentul acesta am aterizat. Nu este chiar atât de rău, chiar dacă nu avem foarte multe detalii și, bineînțeles, texturile nu arată grozav. În momentul acesta suntem la sol și se pare că nu e atât de rău. Sincer, mă așteptam să sacadeze mai mult și să aibă un lag mai mare, însă ceea ce nu-mi place este faptul că în momentul în care mergi, ți se randează texturile și obiectele. E destul de enervant, după cum puteți observa. Însă, pe partea de gameplay, din punctul meu de vedere, pentru un gamer casual, nu văd unde ar fi problema. Bine, majoritatea persoanelor care vor cumpăra acest dispozitiv nu vor lua în considerare și gaming-ul. Hai să-l călcăm până în asta cu mașina. Ia uite. Am menționat mai devreme că nu are senzor de amprentă, însă are deblocare facială. Și dacă mă dau așa, ok, se deschide destul de repede. Totuși, trebuie să ții cont că dacă ești în întuneric, va trebui să bagi pinul. Dar, în ceea ce privește experiența de utilizare, eu sunt mulțumit pentru un telefon low-end. În ceea ce privește performanța, se putea și mai bine, având în vedere că prietenii de la Xiaomi fac ceva mai bine în legătură cu performanța telefonelor, dar și cu prețul acestora. Dar, sincer să fiu, telefonul acesta mi se pare foarte elegant în momentul în care ai nevoie de un telefon secundar sau ai nevoie de un telefon ieftin. Asta ar putea să fie una dintre alegeri, mai ales că sună destul de bine. Așadar, în cazul în care ești la birou sau în bucătărie și vrei să asculti radio sau mai știu eu ce alt videoclip pe YouTube, îl poți lăsa pe masă și poți să dai play liniștit. De ce? Pentru că se aude decent. Se aude în limita decenței, se aude mai bine decât un telefon entry level și am testat și căștile, inclusiv pe căști se aude binișor. Hai să mergem mai departe către aplicația de cameră. O voi deschide. Aici nu avem foarte multe opțiuni. Avem un buton pentru setările blitzului, un buton pentru setările camerei, butonul pentru galerie, declanșatorul și butonul care schimbă de pe camera de selfie pe camera din față. În momentul acesta avem lumină bună. Hai să facem așa o poză și după aia vom vorbi și despre pozele făcute afară. Dar în condițiile ideale de lumină scoate fotografii destul de bine. Textul este lizibil, fontul nu este pufos. Ce avem? Avem beauty, foto, video, more. Inclusiv pe un telefon entry level avem modul Pro care te lasă să selectezi ISO, shutter speed-ul, expunerea compensației și, bineînțeles, focus manual, single sau continuu și, bineînțeles, setări pentru balansul de alb cu opțiunea de grade Kelvin. Foarte bine, îmi place acest lucru. Cei care vor să se joace cu setările unei camere, cu acest telefon pot. Și, sincer să fiu, Samsung ar putea să învețe de la Huawei și de la Xiaomi. De ce? Pentru că pe telefoanele lor mai ieftine nu există aceste două opțiuni în modul Pro. Rezoluția maximă este Full HD. Probabil Full HD 30, nu 60. În concluzie, Huawei Y6 este un entry level în toată firea lui. Însă, ce apreciez foarte mult la acest telefon este faptul că are un preț destul de mic și anume undeva în jurul sumei de 6-700 de lei la momentul review-ului. Are o calitate audio ceva mai bună decât alte dispozitive din acest segment și, bineînțeles, un design destul de interesant, aș putea spune, chiar dacă este plastic și nu este făcut din materiale super premium, are cumva o oarecare eleganță aparte, să-i spunem așa. Chiar dacă acest model sau acest finisaj este valabil doar pe culoarea maro, chiar și culoarea albastră și neagră arată destul de bine. Mi-aș fi dorit totuși să am o mufă USB tip C și nu micro USB. Însă
Având în vedere prețul acestui telefon, nici măcar nu mă mai interesează acest lucru. Din punctul meu de vedere, chiar dacă avem un procesor MTK și doar 2 GB RAM, acest telefon poate să-și facă treaba de telefon strict foarte bine. Adică, poți dai apeluri, poți dai mesaje, poți să stai pe WhatsApp și pe alte rețele de socializare, poți să te uiți la filme, poți să te uiți la videoclipuri pe YouTube fără absolut nicio problemă. Inclusiv în căști, calitatea audio este mai mult decât decentă și nu știu ce alte pretenții aș putea să am de la acest dispozitiv. Nici la capitolul foto nu stă foarte rău, chiar dacă în condiții de luminozitate slabă nu reușește să surprindă atât de multe detalii, pe timp de zi se descurcă ceva mai bine. Fotografiile sunt echilibrate, sunt contrastante și culorile sunt saturate destul de bine. Acum depinde de alegerea fiecăruia sau cum judecă fiecare culoarea. Din punctul meu de vedere, el s-a descurcat foarte bine și nu am ce să-i cer mai mult de atât. De ce? Pentru că face parte dintr-un segment de foarte accesibile. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Y6 2019. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și nu uita să-mi lași părerea ta despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos.